Bună, dragilor! Ce faceți voi? Totul bine? Ca de fiecare dată, mă bucur tare, tare mult să ne întâlnim într-un nou episod din Lumea Bibliei. Pentru cei care mă văd pentru prima dată, am să vă povestesc mai exact care este scopul acestei emisiuni. Scopul acestei emisiuni este ca tu să fii purtat de mine printr-o călătorie nemaipomenit de interesantă prin Lumea Bibliei. Cu ajutorul acestei călătorii, o să descoperim împreună lumea Bibliei. Vom învăța să ne rugăm, vom desena împreună și vom avea multe, multe alte activități. De exemplu, în emisiunea următoare, vom premia cel mai frumos desen pe care voi o să mi-l trimiteți pe WhatsApp la 0774920981. Desenul pe care astăzi eu o să vi-l arăt. Bun, acum cred că ți-ai făcut o idee despre ce facem noi aici și am să îți fac o invitație specială să rămâi până la sfârșit cu noi. O să fie foarte interesant. Ok, acum haideți, dragilor, să vedem ce mi-ați trimis voi pe WhatsApp. La 0774-920-981. Doamne, cine va locui în cortul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel sfânt? Cel ce umblă în neprihănire, cel ce face voia Dumnezeu și spune adevărul din inimă. Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău semenului său și nu aruncă o cară asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vrecnic de disprețuit și cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu-și ia vorba înapoi dacă face un rământ în pacuba lui, el nu-și dă banii cu dobândă și nu ia mită împotriva celui nevinovat. Cel ce se poartă așa nu se clatină niciodată. 1. Eu sunt Domnul Dumnezeul tău. 2. Să nu-ți faci clip ce oprit. 3. Să nu... Iei? Să nu iei numele Domnului în desert. 4. Să nu... Aduți aminte de ziua de odihnă. 5. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. 6. 6. Să nu ucizi. 7. 7. Să nu prea curești. 8. 8. Să nu furi. 9. Să nu minciunești. 8. 10. Să nu poftești. Cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul. El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Da, El te scapă de lanțul vânătorului, de ciuma și de pustirile ei. El te va acoperi cu penele lui și te va ascunde sub aripile lui, căci scut și pavăză este credincioșia lui. Nu trebuie să te temi nici de groază din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care umblă în întuneric, nici de molima care bântuie ziua în amiază mare. O mie să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia, doar vei privi cu ochii și vei vedea răsplătirea celor răi. Pentru că zici, Domnul este locul meu de adăpost și faci din cel preanalt turnul tău de scăpare, de aceea nicio nenorocire nu te va ajunge, nici orgie nu se va apropia de cortul tău, căci el va porunci îngerilor săi să te păzească în toate căile tale și ei te vor duce pe mâini ca nu cumva să-ți lovești piciorul de vreo piatră. Vei păși peste lei și peste năpârși, vei călca peste pui de lei și peste șerpi, fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi și îl voi ocroti, că-și cunoaște numele meu. Când mă va chema, îi voi răspunde. Voi fi cu el în strâmtorare. Îl voi izbăvi și îl voi proslăvi. Îl voi sătura cu viață lungă și voi arăta mântuirea mea. Amin. Doamne, eu nu am o inimă îngânfată, nici priviri trufașe. Nu mă îndeltnicesc cu lucruri prea mari și prea înalte pentru mine, ci dimpotrivă, sufletul meu este liniștit și potolit, ca un copil încercat care stă lângă mama lui. Da, sufletul meu este ca un copil înțărcat. Puneți nădejdea în Domnul Israele, de acum și până în veac. Amin. Să fii copil e o minune, lăsat în dar de Dumnezeu.
Să poți privi duios spre lume, să aduci lumină în jurul tău. Să fii copil, să cât să alegi, să prinzi cu palmele o rază, din mii de lacrimi să culegi un zâmbet care luminează. Să fii copil și să rămâi, e darul cel mai minunat, iubit ca dragostea de tâi, privind spre cerul necurbat. Sunt plin de bucurie că am un salvator, ce grija mea o poartă și vine în ajutor. În fiecare zi își-mi prezentam, își-mi prezentam viața mea. Îi mulțumesc pentru tot ce eu primesc din mâna sa, pentru aer, pentru apă, pentru tot ce eu primesc, pentru haine, pentru pâine. Deci îți mulțumesc pentru sănătate, Doamne, pentru viața ce ne-ai dat. Vreau să te slujesc, Iisus neîncetat. Mă bucurați, Iisuse, că ești în viața mea. Cu tine nu ne teamă, orice s-ar întâmpla. Viața mea ți-am dat-o, tot ce am, i-am tău. Îți mulțumesc că ești cu mine și mă însoțești mereu. Pentru aer, pentru apă, pentru tot ce eu primesc, pentru haine, pentru pâine, deci îți mulțumesc pentru sănătate, Doamne, pentru viața ce ne-ai dat. Vreau să te slujesc, Iisus neîncetat. Super! Acum ne mai rămâne un singur lucru de făcut. Nu știi care? Să dăm startul emisiunii. 3, 2, 1, start emisiune! Data trecută v-am povestit despre rătăcirea israeliților prin pustie, despre cele 12 iscoade și am încheiat cu o întrebare. Până la urmă, vor ajunge israeliții în Canaan sau nu? Haideți să mergem mai departe cu povestirea și să aflăm. Moise, conducătorul israeliților, era deja bătrân. Era înaintat foarte mult în vârstă. Avea 120 de ani. Și ce poți să mai faci la vârsta aceea? Deja era prea bătrân ca să mai poată conduce poporul israelit. Moise își dorea tare mult ca poporul israelit să ajungă în țara Canaanului, dar în același timp știa că s-ar putea să nu apuce acea vreme. Și după cum știți voi pe Moise, acesta nu se dă bătut așa ușor și apelează la bunul său prieten, la Dumnezeu, căruia îi cere să fie îngăduitor și îi cere acestea ca poporul să ajungă în țara promisă, în Canaan. Dumnezeu i-a ascultat rugăciunea lui Moise, dar i-a spus acestea că cel mai bine ar fi ca de pe acum să pregătească un alt conducător care să îi poată lua locul după moartea lui. Moise l-a ascultat pe Dumnezeu ca de fiecare dată. Le-a spus și israeliților că este prea bătrân ca să-i mai conducă și le-a vorbit pentru ultima dată. L-a chemat și pe Iosua și l-a prezentat în fața poporului. Moise i-a spus lui Iosua ce are de făcut, l-a îmbărbătat, l-a învățat cum să fie un bun conducător, i-a spus să fie curajos și i-a spus acestea să nu se abată de la poruncile Domnului. Moise le-a mai spus israeliților să nu se teamă de nimic, că însuși Dumnezeu va fi cu ei și le va da puterea necesară să învingă toate neamurile care vor fi în calea lor. Înainte să despartă de popor, Moise le-a reamintit acestora încă o dată de poruncile și legile pe care aceștia trebuia să le respecte. Domnul a vorbit lui Moise și a spus acestuia că nu mai are mult de trăit și să meargă de grabă împreună cu Iosua la cortul întâlnirii. Acolo, Domnul a coborât și a ieșit întâmpinarea celor doi sub forma unui nor. După ce s-a întâlnit cu Dumnezeu la cortul întâlnirii, Moise a ieșit și a binecuvântat întreg poporul, șalul a rămas bun
de la ei și a urcat pe muntele Nebo, de unde se vede toată țara promisă, în toată splendoarea ei. După ce a urcat pe munte și a privit țara făgăduinței, țara promisă de Dumnezeu poporul Israel, Moise a murit cu inima împăcată, după care a fost înmormântat întocmai de Dumnezeu într-un loc neștiut de nimeni. Poporul israelit a plâns 30 de zile și l-a jelit pe acestea. A, încă ceva, să vă mai spun că după ce a murit Moise, nu a mai existat vreun om care să stea față în față cu Dumnezeu și să vorbească cu acesta. Ok, acum Iosua a devenit noul conducător al israeliților, iar Dumnezeu i-a făcut cunoscută voia lui în legătură cu poporul israelit pe care acesta îl conduce. Dumnezeu i-a spus lui Iosua să traverseze Iordanul și să intre în țara promisă. I-a mai spus că va fi cu el tot timpul, la fel cum a fost și cu Moise. Nu îl va lăsa și nu îl va părăsi. I-a spus acestuia să fie curajos și să asculte de poruncile pe care le-a învățat de la Moise. Iosua a adunat poporul israelit și le-a spus acestora să pregătească, să fie gata de drum și să pregătească hrană pentru 3 zile, fiindcă cam atât ar fi durat drumul lor până în Canaan. Acum mi-am adus aminte. Iosua a ales 2 scoade, spioni adică, care să meargă înainte și să cerceteze și să aducă vești despre acea țară și despre oamenii care locuiesc acolo. Cele 2 scoade au plecat și au cercetat, în mod special Ierihonul, o cetate mai apropiată. Au intrat acolo pe furiș și mare le-a fost uimirea când au auzit veștile care circulau pe acolo despre minunile pe care le-a făcut Dumnezeu pentru israeliți de când cu ieșirea din Egipt. S-au plimbat cele 2 scoade pe acolo, cât s-au plimbat, asta până când a ajuns vestea la regele Ierihonului. Vă dați seama că în acel moment regele a trimis soldații să îi prindă. Aceștia au început să caute pe străzile cetății, iar scoadele au fost nevoite să fugă, să se ascundă. Vreți să vă spun cum au reușit cele 2 scoade să scape de urma soldaților? Da? Nici nu o să vă puteți imagina cum au reușit. O femeie pe nume Rahav le-a făcut semn să intre în casa ei și să se ascundă acolo. După ce aceștia au intrat în casă, Rahav a intrat și ea, închizând ușa în urma ei și blocând-o. Soldații au bătut la ușă, la poartă, și au spus acelei femei să deschidă ușa neapărat și să îi aducă pe cei 2. Atunci, Rahav i-a adus pe cei 2 tocmai pe acoperișul casei și a acoperit cu niște snopi de in. Și după ce a terminat să-i acopere acolo bine să-i ascundă, a coborât la soldați și le-a deschis ușa. Rahav a spus soldaților că da, într-adevăr, au fost 2 bărbați la ea în casă, dar nu-i cunoștea prea bine, nu cred că erau din acea cetate. Ea a mai zis că soldaților că au stat foarte puțin cei 2 oameni, după care au plecat repede, fiindcă știau că nu mai este mult până se închid ușile cetății și nu aveau de gând să rămână peste noapte în cetate. Rahav a mai spus soldaților că nu știa exact în ce direcție, în ce parte au plecat cei 2, dar cu siguranță nu au reușit să ajungă foarte, foarte departe. Și dacă soldații vor porni în grabă, s-ar putea să îi ajungă. Soldații au crezut ceea ce a spus Rahav și au pornit din nou pe ulițele Ierihonului să îi caute pe cei 2. Au căutat de cât au căutat în cetate, după care s-au îndepărtat și
s-au îndreptat înspre Iordan, crezând că cei doi au mers în acea parte, în acea direcție. După ce soldații au plecat de la poarta ei, Rahav a urcat repede pe acoperiș la cei doi și le-a mărturisit acestora că știe cum i-a ferit Dumnezeu de la ieșirea din Egipt și cum a călătorit Dumnezeu alături de ei prin pustie. Ea le-a cerut iscoadelor să promită că se vor purta bine cu familia ei atunci când poporul israelit va intra în Ierihon. Iscoadele au asigurat-o că nu vor uita ceea ce au făcut pentru ei. Cele două iscoade au rămas ascunși acolo peste noapte, iar dimineața următoare au coborât pe o frânghie, pe o fereastră, care tocmai era lângă zidul cetății, de unde au reușit să fugă, fără a se întâlni cu soldații care erau pe urmele acestora. Dar înainte de a pleca, cele două iscoade au învățat-o pe Rahav ce are de făcut ca ea și familia ei să scape atunci când izraeliții, poporul izraelit, va intra în cetate. I-au spus să își adune toată familia la ea în casă și să atârne de geamul casei o fune roșie și astfel vor ști că acolo locuiește ea. Iscoadele au ieșit pe geam, au coborât pe funie și au părăsit cetatea pornind înspre munte, unde, la sfatul lui Rahav, au stat 3 zile. Iar după 3 zile, soldații s-au săturat de căutat și au lăsat o baltă. Astfel, cele două iscoade s-au putut întoarce la Iosua, care îi aștepta cu nerăbdare. Ce repede trece timpul acesta! Se pare că nici astăzi nu vom afla dacă au ajuns izraeliți în Canaan sau nu. Dar să știți că suntem din ce în ce mai aproape să aflăm dacă au ajuns aceștia în țara promisă de Dumnezeu. Acum, din păcate, trebuie să ne oprim aici cu povestirea, fiindcă trebuie să ne rugăm și apoi să desenăm. Și ce ziceți? Ne rugăm acum? Da? Bun. Doamne, îți mulțumesc frumos pentru emisiunea de astăzi și pentru fiecare copil care a făcut parte din această călătorie. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce Tu ne înveți, pentru răbdarea pe care o pui în noi, pentru dragostea Ta nemărginită. Acum, hai, continuă Tu. Te las pe Tine să Te rogi. Amin. Bun, dragii mei. Acum ia să vedem noi desenele pe care mi le-ați trimis pe WhatsApp la 0774920981. După care ne punem să desenăm ceva. Ok? Haide să privim.
Încheiem aici emisiunea cu numărul 19 și să știți că sunt tare, tare fericit că ați rămas cu mine până la sfârșit. Am pentru voi o carte, o enciclopedie despre Isus. E foarte interesantă. Am să ofer ca recompensă premiu pentru cel mai frumos desen pe care o să-l primesc de la voi. Aștept să-mi trimiteți desenele voastre și în emisiunea următoare o să alegem câștigătorul, ok? Ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci, să fiți binecuvântați și voi și toată familia voastră. Pa!